Dăm bice? Dăm bice. Dragii noștri colegi și prieteni, bine ați venit la concertul nostru de colinde, organizat cu mult suflet și entuziasm de colegii dumneavoastră din Continental. Momentul pe care ne străduim să-l creăm este despre nașterea Domnului, despre spiritul Crăciunului, despre bucuria de a dărui celor care au mare nevoie și despre puterea comunității de a face o schimbare. Prin fiecare colind cântat și prin fiecare gest de generozitate ne unim pentru a sprijini o cauză care contează. Vă mulțumim că sunteți alături de noi și că împreună putem aduce lumină și speranță acolo unde este cea mai mare nevoie. Propun să ne bucurăm împreună de magia sărbătorilor care vin și să lăsăm colindele să ne încălzească inimile. Puteți folosi case'urile de chitară pe post de urne de donație. Vă mulțumim! Sala în care am intrat e de binecuvântat. După legea creștinească, numele să-și împlinească și între lumânări aprinse, mesele să-i fie întinse și încărcate cu bucate, să trăiți în sănătate și în unire și în cinstire, că ne-ați dat adăpostire.
și tristă-mi viața, și viscolul plânge pe din. Nu-i nicio speranță în lume, și-n casă e foame și frig. Și tot vom mai ține Crăciunul, de-ar fi să-l plătim cu dobânzi, și tot o să întindem o masă copiilor noștri flămânzi. Fie timpul rău sau bun, va veni Moș Crăciun. Fie timpul rău sau bun, va veni Moș Crăciun. Măcar să lăsăm o nădejde sărmanilor noștri copii, când Mântuitorul se naște, ne naștem și noi orice-ar fi. De-ar fi să plătim și în rate petrecerea lui printre noi, de-am vinde și ultima pâine și tot nu l-am dat înapoi. Fie timpul rău sau bun, va veni Moș Crăciun. Fie timpul rău sau bun, va veni Moș Crăciun. Sălbatici și fără iubire ne-am stinge în timpul nebun, așa că în vremuri păgâne rămâne cu noi Moș Crăciun. E vremea iertării și păcii, se naște un prunc neînfrânat și o scară de lacrimi se întinde acum între cer și pământ. Fie timpul rău sau bun, va veni Moș Crăciun. Fie timpul rău sau bun, va veni Moș Crăciun.
și cu Petronel. Fuga, fuga în apel de laini mare, a început să apară. Auză, tu ai luat și la masă ai plecat. Foamea cea mare a început să apară. Dorând s-a stricat, pe toți ne-au evacuat. Fumul cel mare a început să apară. Raportul când l-ai făcut, deadline-ul era trecut. Deadline-ul mare a început să apară. Ei de tine au uitat, rămărilor cum l-ai luat. Deadline-ul mare, nu mai nici ce pare. Deadline-ul mare, undeva de doare. Ți-ai cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți. Zile, senire și fericire, la mulți ani să trăiți. Viața numai lumină și în lumină să vă iubiți. Pentru credință și mântuire, la mulți ani să trăiți. La mulți ani Mulțumim colindătorilor, mulțumim pentru versurile frumoase, pentru cântecele care ne le-ați transmis și pentru emoția primită. Mulțumim pentru repetiții, pentru pregătiri și pentru organizare. Știu că n-a fost ușor, chiar dacă am avut deadline-uri mari, să zic. Și vă mulțumim încă o dată că ne-ați trecut așa pas cu pas către atmosfera de familie și de Crăciun. Mulțumim! Bravo! Puteți să mai rămâneți că avem și rezultatele la concursul de brazi. Sau câștigătorii să rămână cel puțin. Bun, gata, am fost înștiințat de către colegele noastre de la comunicare ca să anunțăm și câștigătorii concursurilor de brazi, care îi vedeți acolo în spate. O să invit în față echipa Transformers. Ei au câștigat primul loc. Felicitări! Avem o diplomă și un premiu. Dacă nu am să strig numele colegilor. Avem Rebenciuc Florin, Enașel Mădălina, Doroftei Ana și Stanciu Andreea. Dacă este unul dintre colegi aici, îi invităm în față. Bun, atunci mergem la locul 2. La locul 2 avem echipa SWBP cu Eduard Smău, Dumitraș Bogdan, Palate Alexandra, Radu Iulian și Damov Robert. Și o diplomă și premiu.
felicitări! Bun. Locul 3, echipa de Budget Crackets. Bianca Turcanu, Diana Condurache, Silvia Constantin, Simona Mândru și Lilian Solonaro. Eu zic să-i aplaudăm, chiar dacă nu sunt aici. Bun, și avem și două mențiuni, echipa Circuit X-Max Crew și Eco Elfi Creativi. Dacă este unul din reprezentanți, invităm în față, dacă nu o să le mânăm premiile. Aplauze și pentru ei și vă mulțumim!